Mai dormi? Nu, mă ridic imediat. Mă duc să iau cafea. Trec cu lor zi pe acolo. Mă schimb. Abia te salvezi să nu-ți rupi spatele în colțul ăsta de geam și faci figuri. Mă duc să iau cafea. Unde sunt cheile? Dar nu-mi trebuie cheile, că mă duc cu lor zi. Acolo erau cheile. Ce faci? O vrajă. Lorzi! Cred că a rămas tot pe acolo, pe Funia de ceapă. leagă. Cu funia de ceapă. Ce mă încalț și eu? Nu. Dar eu n-am încălțăminte să mă duc. Mamă, ce murdari sunt, îmi iau alții să mor să fac, că sunt mocirliți. Altceva trebuie. De ce nu-i speli? Că aș vrea să îi spele altcineva. N-am bani la mine. A, ba da, am 2 lei. Am răsucit telefonul că aveam camera în partea de jos și nu-mi plăcea și acum am în partea de sus. Ia asta ce puneți. Nu fac. Îmi trebuie bani. Yes, please. Gimme, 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 Jimmy, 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 Jimmy. Lorzi, hai cu mine. Stai așa puțin să mergem până sus să-mi iau încălțăminte. Hai băiat, hai dincoa. Ia să-l vedeți cum urcă. Stai, să-l prind. Uite-l. Hai băiat. Deci era foarte frică când era mai mic să urce. Și s-a învățat până la urmă. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Ceva mai curat. Nu cu mult mai curat, dar mai curat. Băi, hai să mergem jos. Mamă, ce scări abrupte să moară să facă. Șezlongul ăsta mi s-a spus că susține 2 tone și că nu ruginește niciodată. Și n-a ruginit. Ce zici de plăcint? Cu carne sau cu praz? Praz. Praz. Cu praz. Deci am fost să iau cafea. Nu știu unde a pus cafea. Nu-l iau cu mine. Nu. Nu-l iau cu mine, că nu-l iau cu mine. Da, am adus tomberonul. Am fost să iau cafea și mi-am dat seama că noi n-avem lapte. Așa că următoarea oprire este la Lidl, unde vă și învăț să luați lapte bun. Hai să mergem. Bam! The Little Beast, The Little Cotobelc. Șaulescu mobil, sau cum să-i zic? Cum să-i zic? E&R Mobile, așa o să-i zic. Am nevoie să montez cumva telefonul aici în mașină să poată filma cumva fără să-l țin eu, ca să nu mai ia poliția. Și revin. Nu mi-a luat mai mult de 2-3 minute și am rezolvat-o. Let's go now. E caracoare, dar e bine. Trebuie să merg să iau lapte de la Lidl. Nu mai intră centura, a intrat. Hai să mergem, let's go.
Bun. Deci am vrut să filmez din mașină, chiar am vrut, doar că nu s-a putut, efectiv. N-am cum să filmez, nu puteam să ascult muzică, pentru că dacă ascultam muzică și puneam videoclipul pe YouTube, după aia erau probleme cu politicile privind drepturile de autor. Așa că am zis că o să filmez când am ajuns și am ajuns, priviți, Lidl. Zona morarilor, în caz că vă întrebați. Doar că nu pot să intru chiar acum, că trebuie să termin o țigară și o să intru imediat după. De ce? De ce? N-ai voie să filmezi în Lidl? Nu. De ce? E armată? Ce e aici? Ia unde? Obiectiv monitorizat. Vi-l monitorizez și eu la fel. Nu ai voie. Cum mă să n-am voie? Spune-mi și mie Andrei. cum procedezi cu asta. Bun, deci cum probabil s-a observat în videoclipul trecut, nu avem voie să filmăm în Lidl. Zici că e obiectiv militar, zici că se ascund secrete NATO în Lidl. În orice caz, am luat lapte. Deci, aș fi vrut să vă arăt, gen laptele ăsta e bun rău de tot. Zuzu la 1 litru și 800 de grame e 18 lei, 17 lei. Și ăsta 1 litru jumate, 8 lei sau ceva de genul și mult mai bun. Am ajuns la mașină, ne vedem acasă, cred, la cafea și cu Raluca. Ce vreme îmi place și lui pe geam. Dacă nu l-am scos în parc și dacă nu așa, îl iau și îl duc la Luminițe și te duc și pe tine și ne bucurăm de seara asta așa. Iar mai târziu îmi faci pilaf. Îți fac pilaf, promit. Am ajuns și tu, da? Ia de să te filmezi și pe tine. Așa. Cu ce vrei să te ajut? Ce vrei să mănânc? Ce vrei să mănânci? Vreau să mă ajut și tu acolo să top legume, multe chestii. Trebuie să faci și tu. Nu. Eu o să stau pe acolo, gust, ce e nevoie. Asta e ajutor? Păi dar ce vrei să fac? Sunt eu bucătar, fac eu pilaf. Bine, Te-ai lăudat toată ziua că mamă ce pilaf îți fac, că mamă ce alea și acum că mă ajuți, că trebuie, că... Bine, hai să Eu te mergem pun pe tine să mă ajuți când îmi schimb roțile la mașină și Hai să astea. mergem la Luminițe și după promit că îți fac un pilaf bun. Hai. Vezi că te filmez. Știu că mă filmez, abia aștept. Bine, hai. Și am început să ajungem la Luminițe Pe bulevardul Decebal, pentru cine cunoaște. și mergem mai departe. O să mergem până la Unirii, la universitate, pentru că acolo e spuma luminițelor, e frumos rău de pe acolo. Și plus că vreau să văd și cum se comportă Lorzi într-o mulțime de oameni și cu luminițe pe cer și cu toate chestiile astea. Ce face? Lor zic că e acolo în spate, se mai uită pe geam din când în când. Acum se uită la noi. Coborâm pe acolo, vedem, poate găsim și noi și ne luăm un pahar de vin fiert, o scorțișoară, o facem mișto, o caterincă, nu știi cineva, știi ce zic? Poate să fie mișto. Deci eu am înnebunit când am văzut cum arată pomii. Se pare că anul ăsta n-au mai pus așa peste șosea sau așa, au ales să împodobească pomii, gen. Și nu ideea era și stațiile. Au împodobit și stații, uite, pe dreapta se văd cu perdele albe așa, sau nu știu ce sale, pe la cafenele, cred că sunt. În orice caz, ăsta e Bulevardul Unirii. Și urmează să o luăm spre universitate. Vom da așa o turică prin oraș, după care o să ne și oprim la un moment dat undeva ca să-l alerg un pic pe Lorzi. Și după care vom merge acasă. La să pilaful facem ăla. pilaf. Iau! Am ajuns, se vede și roata acolo în față. Roata care ne vom da sâmbătă, nu? Când vom merge în târg. Da, nu mai mergem în seara asta pentru că e prea interesant târgul ca să-l introduc într-un daily vlog, să fac 3 minute din 5 minute de târg. Așa că o să facem un episod de la târg. Doar Sâmbătă. la târg. Acum, în schimb, nu vom merge până acolo în fața acolo e Casa Poporului. Vom face dreapta aici la intersecția asta și o luăm spre universitate pentru a vedea și mai multe luminițe. Dacă găsesc loc de parcare, opresc și ne plimbăm. Dacă nu, nu știu. Mama, baby,
Ce luminiță frumoase și aici. Bă, baby, ar fi fost foarte frumoase dacă le-ar fi pus oamenii de la primărie, dar de ce au pus doar pe 2 șosele din oraș? De ce nu e pus peste tot? Nu pot să înțeleg. Mă, ce țeapă mi-am luat cu luminițele. Și lor zi s-a plictisit acolo în spate, nu cred că S-a vedeți băgat cum la a pus somn. blițul, dar s-a plictisit rău de tot. Ce faci, mami, acolo? Te-ai plictisit? Hai că mai căutăm luminițe. Păi, dacă nu sunt gen aici la kilometru zero al luminițelor, nu cred că găsim în altă parte. Și ce credeți? Că am mai și venit din partea ailaltă orașului și o să-mi ia un sfert de oră să ajungem acasă. Dar nu este o problemă pentru că oricum nu ne grăbim acasă. Mergem să-l plimbăm un pic pe ticălos. Yes, of course. Trebuie să te duc în altă parte dacă nu te-am dus la luminițe. Păi mai dus la câteva luminițe, nu poți să zici că nu mai dus. Da, dar n-a fost aia ce voiam eu să vezi tu. Știi ce facem? Te duc în altă parte. Te duc la Mega Image. Să luăm un pui pentru pilaful ăla, că eu nu vreau cu porc. Da, pentru că acolo sunt multe lumini, nu? Au neoanele alea puternice rău. Serios, au neoanele puternice. La Mega Image. Ce frumoasă ești. Mulțumesc! De tine când zâmbești. Yo! Haideți să mergem să luăm Sistem! Cipriane! Ne vedem la Mega! Voi credeți că a glumit? N-a glumit. N-am glumit, dă mie că tu trebuie să știi așa și mă țin eu după tine cu camera. Haide să văd luminițele. Ia să vezi, uite, deja se vede sus acolo mare, Mega Image. Și am oprit filmarea puțin acolo la intrare, că mi-era să nu mă cerci cu bodyguardul ăsta, pentru că nici în Mega n-ai voie, dar am prins eu, da, trebuia să țin așa, am prins eu schema ce și cum, să nu mai fie cazul de așa ceva, nu mai intru direct cu filmarea pornită și eu pornesc după. Zica-cico. Baby, vreau un piep de pui mai întreg, nu feria, unde găsesc? Păi, tu trebuie să știi că eu nu prea. Mama, nu știam că pot să fac asta pe video. E, na. Dar n-are nimic, pot să fac șnițe. Ce zici? Eu tot timpul când cumpăr piep cu pui sau carne, iau mai mult în mână și mă decid care arată mai bine. Părere? Sunt la fel. Dreapta mea, zic eu, sau stânga ta? Dreapta mea sau stânga ta? Rămâne ăla? Hai să mergem la casă, să filmăm, să plătim și să mergem să-l mâncăm. Ce-ți mai trebuie? Un ardei. Ce ardei? Roșu, ia-l roșu, te rog. Cum? Capia. Căpiat? Un ardei căpiat? Da. Hai să alegem și de aici unul mai bun. Ia unul care nu are boală. Care nu e spurcit. Ăsta ar fi mai mare și mai frumos. Perfect, prințesă. Oare trebuie să încântăresc? Deci ce credeți? Nu puteam să plătim și am început discuții, iubito, scoate husa de pe telefon, că de-aia nu merge, iubito, nu știu ce. După care o auzim pe doamna de la casă, stați că nu i-am dat drumul la POS. Și lor zi și-a ocupat locul din față, care este al blondei, de alături, cu metre. Te-ai așa să te bag în spate. Băiat, du-te la locul tău. Du-te la locul tău în spate, acolo. Haide. Pe aici. Așa, du-te acolo. Ăla e. Dă-i. Mergi, curaj. Dă-mi un pupic prin aer. Alo? Pupic în aer? Și de la mine. Hai acasă. Mai zi, te rog frumos, odată ce ți-ai adus aminte. Te rog. Nu avem ouă. Perfect, haide să luăm. Venim înapoi!
Am decis să-l dau și pe el puțin jos din mașină, ca asta săracul nu mai e mașină, se plictisise mai devreme. Cât timp soția a intrat again in Mega Image, am zis să o aștept decât să mai merg și eu cu camere, cu dalea o aștept aici afară. Vine mai clar, mașina, băiat, nu acolo, că vine mașina. Bravo. Nu voia și el să dea că venea mașina. Și revenim cu feedback de acasă. Da. Bun, deci am ajuns acasă. I-am dat geaca jos. Și hai să vedem ce se întâmplă. Hei, te-am prins! Bună! Ce m-am speriat, n-am știut cu ce m-ai prins. Te-am văzut după față pe și cu ce m-ai prins? Asta ar fi zis fața ta. Ce pui aici? Ce e ăla? Mix de pui? Da. Condiment de pui. Așa arată baby orezul? Cum nu? Ai zis că face un pilaf, ăsta e pilaf. E extra. E extra, nu? Da. Deci My Mother are așa un simț din ăsta, știi? Ea efectiv simte că ne e nouă foame. A simțit că ne era foame și i-a spus: uite, nu găti, nu face nimic pentru că mâncăm pilaf. Și a zis: domne, pilaful durează, pilaf cu alea, haide că vă pun aici un tuș de cartofi sau nu știu ce. Și așa a rămas. Orezul când îl pui? Vrei să-mi pun imediat? Îl pui la fiert? Vrei să pun o oală cu apă la fiert? Da. Te rog. O să lași telefonul cu masă dacă vrei acolo. Păi nu știu dacă o putea. Bam, hai că mergi. Asta? Cât apă trebuie? Până când zic eu stop. Acum când o să zic stop, nu știu. An eternity hours later. Da. Baby, nu e cam multă. Păi nu, pentru 2 căni de orez, nu. 2 când de orez? Da. Uitați cât apă. Păi ca să nu se facă lipicios, să nu fie cremos, eu vreau să fac boabe de orez, nu cremos. Ras, mă, de apă aproape. Iubito, e pilaful tău și sunt sigur că o să iasă cu gust, să vedem și cu ce gust. De apă, gust de apă. Să nu fie dat de apă. Uite, și spanac aici. Ardei ăsta. Vai de capul meu pe mine. Da. Ai noroc că nu pot să ating ăla. Atingi ce? Jucăria aia. Mai bine. Să scriu eu de aici. Asta e jucăria preferată a lui Lorzi. Eu îi spun mucul. Este mucul lui Lorzi, e ca un muc. Și îi place maxim, stă așa cu el în gură, se plimbă cu el în gură prin casă. Dar chiar, ce-o face ea, să vedem. Nu fugi. Îi e rușine mamei mele să fie filmată, dar mie nu mi-e rușine să filmez. Știi ce am făcut eu? Ce n-ai făcut tu? Nu mi-am prins părul și stau mai departe așa până îmi prind părul. Nu-i problemă, dar nu ți-ai luat nici șorțul de data asta. Nu l-am luat. Am văzut că nu l-ai luat. Ce scrie pe tine? Partners in crime? Ce crime faci tu? Pui un kil de sare, porce mâncare, asta e crima ta. Da. Da. Ce-i cu tine, domnule? Ce cautați aici? Îți spun eu ce-i cu el. Așteaptă să-i pice ceva în gură. De ce ai luat un loc așa cu minte în spațiu? Dacă mâncarea ta este acolo, tu de ce stai aici? Lorzi, băiat, e așa că îți dau totuși ceva. Labradorilor le plac morcovii.
Bravo. Am uitat, scuze, să dau drumul la focul ăla. Sorry. N-are nimic. Pentru că sunt la început cu vlogurile și cu toată treaba asta, abia acum mi-am dat seama de toate funcțiile camerei foto. Dacă folosesc rezoluție full, îmi dă voie să comut între zoom-uri 2, 1 și 0,5. Și uitați ce poate ieși. Baby. Bam, stai. Bam. Vedeți ce e mișto? Că nu mi-o ia nimeni. Oh, de ce nu am eu voce? Ce face? Dai ceapa. Bă, tu vânezi muște? Da. Uite-o, uite-o. Unde e? Unde e? Nu mai e. Am început să plâng de la ceapă. Și plâng eu imediat. Pe bune că... Dar de ce nu e o gură de apă? Să-ți iei o gură de apă în gură. Nu mai merge, nu știu ce. A mers o perioadă și O perioadă, n-a mai mers. N-avem nici gumă. Da, uite ce perfect. E, na, ai avut și task la mireasa tu cu tăiatul de ceapă. Da, tăia cea mai multă ceapă și tot nu eu, tot n-am luat eu. N-are nimica. Câștigul. Da, da. Ce dacă? Măcar știi că ai tăiat cel mai multă ceapă. Ce-am plâns atunci. Mamă, ce bine arată cartofii ăștia. Deci eu sunt un om care am ajuns la fabuloasa vârstă de 27 de ani pe cartofi prăjiți. Serios vorbesc. Și pe pui. Cartofi prăjiți, pui și porc. Vita s-a întâmplat mai rar. Dar nu foarte rar, dar mai rar. Când e sătul și ți-e cald și hă, te lungești, nene, te faci cât covorul și iei pauză. Mai ales când îți miros astea în halul ăsta și nu primești nici unul. Pentru că nu mai ai voie că ești la regim. Nu știu dacă mă auzi sau nu, dar mă auzi. Baby, aici continuă. Am făcut dezastru aici. Nu e dezastru. De ce e dezastru? Nu e deloc dezastru. Făină peste tot. Mă, așa trebuie. Face șnițele și... Am mai scos din apă? Mai scos din apă? Ți-am zis eu că... Ți-am zis că era prea mult. Ți-am zis. Păi era prea multă apă, dar cu restul se dezajuta. Asta. Nu se lipea undecile la toate. Deci ce, așa se lipește? Așa cum a trecut să iasă cremos, dar n-are nimic. E foarte bun. Ardeiul ăsta l-ai eviscerat. Și, într-un final, a fost gata și pilaful. Fac acest video ca să vă arăt cum a ieșit și cum e foarte bun, vă zic eu, e criminal. Ulterior, de la ultimul moment când am filmat până acum, eu am făcut un live care va fi postat pe TikTok cu provocarea lui Alin, iar soția mea este chiar acum live. Asta ar trebui să fie încheierea vlogului, cam așa arată o zi din viața noastră, așa a arătat joia asta, mâine probabil că va fi altfel și vom filma ca să vedeți și voi ce facem noi de zi cu zi. Să vă pupăm, să aveți o zi sau o seară și o viață minunată!